Ați observat vreodată cât de creativi sunt grădinarii și ce soluții ingenioase găsesc la problemele lor? Astăzi vreau să vă prezint o metodă ingenioasă, așa cum spuneam, și simplă, de a începe răsadurile chiar în mijlocul iernii. E o metodă foarte avantajoasă pentru care nu avem nevoie de spațiu în casă, de solar sau seră, de lumini speciale pentru răsaduri și alte amenajări complicate. Se numește winter sowing, vine din engleză, adică semănatul de iarnă, și prin această tehnică folosim natura în avantajul nostru pentru a crea plante puternice și rezistente. Metoda a fost cunoscută de Trudy Davidoff în Statele Unite și este o metodă foarte mult îmbrățișată de grădinari amatori din America. Există grupuri de grădinari, am primit și eu o invitație pe un asemenea grup. Mulțumesc, Marcela, pe această cale. Și am observat cât de mult entuziasm există în rândul celor care aplică această metodă. Și atunci am zis, hai să văd cum ar funcționa și la noi. Și vă invit să urmăriți alături de mine acest experiment, să vedem dacă merită să cultivăm și noi ca americanii. Un mare avantaj al acestei metode este faptul că putem să începem aceste răsaduri în casă. Da, pornim din casă în toiul iernii, când avem chef, când avem materialele disponibile și apoi le scoatem afară și lăsăm totul în voia naturii până când primăvara va trebui să mai intervenim din când în când. Haideți în casă să vedem despre ce e vorba. Grădina Biolegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Bun, am pregătit materialele. Ce este winter sowing sau semănarea de iarnă? Folosim vase transparente sau semitransparente în care punem semințele pe care vrem să le semănăm în această metodă și le punem afară. Sticlele de plastic, bidoanele de lapte, tot felul de tăvi transparente sau jumătate, așa cum am pregătit eu aici, care funcționează ca niște mini-sere și vor proteja semințele, permițându-le să germineze natural, adică atunci când vremea va fi potrivită, exact cum se întâmplă în natură. Haideți să vedem acum care sunt pașii pentru realizarea semănatului de iarnă. Ce trebuie să facem cu containerele? Dacă sunt așa întregi, trebuie să le tăiem. Dacă sunt din două bucăți, e foarte bine, nu mai e nevoie de nicio tăiere. Pentru bidoanele care sunt dintr-o bucată, avem nevoie de un cuțit cu zinți, de preferat, ca să tăiem ușor. Lăsăm aici vreo 8-9 cm în partea de jos și restul reprezintă capacul. Putem folosi și o foarfecă. Lăsăm doar un colț întreg, astfel încât din partea de sus să formăm ca un capac. În rândul celor care folosesc această metodă, bidoanele de lapte mai groase și mate sunt cele mai populare, pentru că oferă un efect de seră moderat, protejează semințele de înghețurile extreme, dar permit luminii să pătrundă difuz. Acest lucru previne supraîncălzirea în zilele mai calde de la sfârșitul iernii sau chiar și din timpul iernii, cum se întâmplă uneori la noi. Bidoanele de apă perfect transparente captează multă lumină, dar pot duce la temperaturi oscilante, prea cald ziua, prea rece noaptea și dacă le folosim, e bine să le punem într-un loc în care lumina, soarele direct, să bată doar dimineața, să zicem. La prânz să nu ajungă soarele la ele, că se încing prea tare. Tăvile mari semitransparente sunt o idee bună pentru plantele cu semințe mai mici, dar trebuie să avem grijă ca recipientul să fie foarte bine ventilat. Eu am făcut găurele și în tava pe care o consider capac, tocmai pentru a evita apariția mucegaiului și a problemelor datorate umidității excesive. Toate vasele trebuie să aibă un drenaj foarte bun. Folosim pistolul de lipit ca să facem găuri cât mai multe și mai mari. Să dau drumul și la hotă. Găurile astea se pot face și cu un cui încins. Putem să facem și cu foarfeca niște găuri.
dar cu grijă. Pământul pe care îl folosim ca substrat trebuie să nu conțină semințe de buruieni care ne-ar încurca mai târziu și să aibă suficienți nutrienți pentru plantele care se vor dezvolta. Trebuie să fie și permeabil și aerisit și pentru asta putem folosi foarte bine o turbă de semănat pe care o amestecăm cu 10% perlit, îl umezim foarte bine și îl punem în recipientele pe care le-am pregătit. Să vedem acum ce semințe pot fi semănate și când. Metoda semănării de iarnă funcționează cel mai bine cu plantele care rezistă la frig sau cele cu autoînsămânțare naturală, cum ar fi la legume, varză kale, salată, spanac, ceapă, praz, sfeclă, pătrunjel, ridichi, mazăre, brocoli, conopidă și usturoi. Tomatele vor germina și ele, dar când vor fi temperaturi favorabile. Eu voi încerca câteva soiuri să văd cum se descurcă, dar fără să mă bazez pe ele că le-aș putea planta anul ăsta. E un experiment doar. La flori putem semăna specii perene, bienale, dar și unele flori anuale, cum ar fi echinacea, lavandă, gălbenele, maci, lupin, margarete, nalbă, rudbechia, limba mielului, albăstrele, crăițele și condurul doamnei, care răsar natural dacă rămân prin grădină, ar putea răsări și ele când va fi suficient de cald. La fel și cosmosul. Mai sunt și plantele native și ierburile aromatice. Cimbrul, oregano, mărar, coriandru, pătrunjel de frunze, mentă, rozmarin, fenicul, tarhon, leuștean. De asemenea, sunătoare, chimen, mușețel, plante bune pentru ceai pe care eu le voi testa. Busuiocul este cel mai sensibil la frig și este recomandat să fie semănat mai târziu, la sfârșit de martie sau în aprilie, când temperaturile încep să crească. Am așezat în fiecare vas cam ce vreau să semăn. Nu-mi trebuie multe fire și de asta vasele astea le consider potrivite. Ce am observat la bidoane, faptul că au mânerul, în partea asta nu vor reuși să crească plantele foarte bine și atunci mă voi orienta să le semăn în partea din față, unde au spațiu mult și în înălțime. Am aici o nalbă, este o plantă perenă și mi-am propus să semăn mai mult din plantele perene, pentru că asta mă interesează mai nou, să am cât mai mult în grădină, plante perene, pe care să nu trebuiască să le semăn în fiecare an. O să pun 6 semințe. Le adâncesc pentru că sunt destul de mari. Trag pământ deasupra. Pasul următor este să punem o etichetă ca să știm ce am semănat. Este Nalba 2202. O așezăm frumos aici, nu ne încurcă cu nimic. Nu-i așa? Nu ne încurcă. Mai trebuie să udăm. Să pun ceva de desubt, să nu mă trezesc cu apa aici pe masă. Așa. Udăm bine. Închidem capacul. Și ultima operație este să sigilăm totul cu un scoci puternic. Pur și simplu închidem incinta. El se și desprinde ușor și ca o șmecherie așa, aici la capăt, nu suprapunem, ci facem aici un mic pliu ca să-l putem desprinde ușor. Deci când vreau să trag foarte ușor de capătul ăsta care nu se va lipi. Bun. Putem să scriem și pe capac, pe bidon. Și așa facem la toate, respectând adâncimea de semănare. La vasul ăsta de semănat, format din 2 caserole, nu voi merge cu bandă de jur împrejur, ci pur și simplu câte o bucată pe fiecare latură. Va fi suficient. În tava neagră am semănat varză kale. 4 feluri de varză kale, chiar dacă se amestecă nu este absolut nicio problemă.
Le-am presărat ușor peste toată suprafața și apoi le-am acoperit cu un strat subțire de turbă fină și apoi am umezit foarte bine cu pulverizatorul toată suprafața. Capacul prins din nou doar pe lateral cu câte o bandă scoci. Din experiența celor care folosesc această metodă, am înțeles că cele mai bune sunt totuși bidoanele de lapte, cele mate, pentru că soarele nu pătrunde atât de tare și nu încinge foarte tare atmosfera în interiorul bidonului. Iar la bidoanele de apă pe care eu le-am folosit, voi fi pregătită cu o bucată de agril să le umbresc un pic, tocmai din acest motiv. Pentru că ziua se încing prea tare și noaptea se răcesc prea tare și apar diferențe prea mari de temperatură în interiorul vaselor. Vom vedea cum evoluează. Vă rog să-mi scrieți în comentarii dacă ați auzit de metoda asta sau poate chiar ați încercat-o și ce rezultate ați avut. Să vă spun repede ce am semănat în această primă tranșă: 4 feluri de varză kale, brocoli, conopidă, varză pak choi, tatsoi, salată lolo rosa, oregano, leuștean. La flori am ales sângele voinicului și nalba, am cimbrișor, niște plante medicinale, sunătoare, mușețel, chimenul, flori, margarete și leuștean. Voi mai veni sigur și cu alte semințe pe parcurs în zilele următoare. Așa, ăsta e ultimul. Iată, dragi prieteni, am așezat aceste mini-sere într-un spațiu ferit de curenți, ferit de animale, de curiozitatea lor. Un spațiu însorit, în care nu stă apa, nu băltește, dar ar putea să stea zăpada. La noi nu e zăpadă, la voi s-ar putea să fie, din câte știu. Dar se poate să fie și cu zăpadă și fără zăpadă, nu-i nicio problemă dacă apa intră ușor prin aceste găurele. Deocamdată nu sunt anunțate nici ploi, nici zăpezi. Aș putea să deschid capacele în momentul în care plouă, ca să mai intre apă de ploaie pe aici. Dar deocamdată le las așa pentru că este suficient de frig ca să nu germineze, cu siguranță. Ce va trebui să fiu foarte atentă este că în momentul în care soarele devine din ce în ce mai puternic și nici nopțile nu vor mai fi foarte reci și semințele vor germina, să trag aceste vase care sunt mai transparente într-o zonă în care, așa cum spuneam, la prânz să nu fie soare. Deci să le bată soarele numai dimineața și la prânz deja să fie umbră. Am asemenea spațiu, deocamdată nu e cazul. Și să vedem acum care ar fi avantajele acestei metode, dar și dezavantajele pe care le văd eu. Metoda semănatului de iarnă nu necesită spațiu în casă și lumini artificiale. Poate fi făcută și la bloc, pe balconul deschis, dacă ai grădina undeva la țară. Economisește timp și resurse comparativ cu răsadurile crescute la interior. Protejează semințele de dăunători, cum ar fi melcii și coropișnițele, și de intemperii. Nu le spală ploaia, de exemplu, cum se întâmplă dacă le-am semănat direct. De asemenea, permite germinarea semințelor la momentul optim natural. Plantele sunt deja călite și nu necesită acomodarea în mediul exterior, așa cum trebuie să facem cu răsadurile din casă. Un alt avantaj pe care îl observ este că această metodă ne permite să avem timp să pregătim bine pământul după ce am semănat îngrășămintele verzi sau siderate, cum li se mai spune, sau să avem culturi succesive din aceleași specii sau din specii diferite. Dar există și posibile dezavantaje. Dacă recipientele nu au drenaj foarte bun și aerisire suficientă, semințele pot putrezi înainte de a răsări. Temperaturile oscilante, destul de frecvente în ultimul timp în climatul de la noi, pot provoca o germinare timpurie urmată de înghețarea substratului și a răsadurilor, automat, deci pierderea lor. Trebuie să fim pregătiți cu materiale cu care să le protejăm de înghețurile târzii. Prin această metodă, unele semințe pot avea un grad de germinare mai mic. Dacă nu sunt potrivite pentru această metodă, s-ar putea să nu răsară deloc, dar de asta și experimentăm.
Supraexpunerea la soare, așa cum spuneam, poate provoca arsurile plantelor, deci în momentul în care răsar trebuie să fim totuși prin preajmă să le deschidem capacele și să le închidem seara. Pe măsură ce voi posta episoade noi, le voi atașa aici, la finalul videoclipului și nu rămâne decât să dați click să le urmăriți pe toate. Și dacă ar fi să vă abonați, ar fi și mai bine, pentru că veți fi notificați de câte ori apar noutăți din grădina BioLegumix. Vom vedea la finalul experimentului dacă merită să semănăm și noi ca americanii prin metoda winter sowing, așa cum spuneam la început. Și dacă tot vorbeam de îngrășăminte verzi sau desiderate, iată aici un playlist în care am pus toate videoclipurile pe care le-am postat pe tema asta. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!